Salut și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de jocuri. Azi ne jucăm GTA 5 mod a făcut o mică glumă. Da, fraților, l-avem aici de alături pe Zombie Zombuzu Zabzubu Zabza Zabzup Zabza Sip Sap Sap Sup Sap Sap Sup Sica Sica Racatum. Da, fraților, v-am zis că o să intrăm pe direct mod, să oprim muzica asta oribilă. V-am spus că o să intrăm pe direct mod, haideți să o de aici. Nu, haideți să o luăm așa. Unde a sărit de pe acolo? În halul ăsta. Mă sări foarte tare. Haideți, hai, încet, așa. E cam proastă mașina asta pe aici. Pe 20, n-are nimic. Bună mașina asta de aici. Ce demaraj are! Băi, ești proști! Băi, ești prost! Băi, ești nebun! Ce demaraj are! Mamă, ce frâne oribil de bune are! Wow! Șmecherul tot, bă! Haideți să mergem undeva, să terorizăm orașul. Hai să mergem în oraș. Mai bine e să facem altceva. Nu prea mai avem baterie la manetuță, dar asta e. Hai să ne-am dat teleport. Ne-am teleportat cu teleportajul. Bă, am ceva să fac glume. Da. Dă-te, bă, că trec. Ce urâte zombie, bă, dar nici nu mă interesează că te conduce. Se uite, bă, pe vei, ai văzut că ai făcut accident dacă nu te uiți. Dă-te, bă, ăsta pe unde conduce. Haideți să terorizăm puțin lumea. Să luăm elicopterul. Ia, haideți să ne urcăm pe un bloc din acesta, ăla cred că sau, nu știu. Așa. Vezi, bă, dacă te gândești. Fac, bă, de m-a speriat rău, bă. Unde m-a aruncat? Băi, ești prost! Mamă, nu te cred. Șansă de 0,00001 să sar pe mașină și chiar pe am sărit. Wow! Bă, când trag în ceva ia foc. Șmecheră. De ce? Mamă, ce mă enervează. Eu. Tu mai trageți în zombie. Zombie este invincibil, băi. Unde sunteți să vă mănânc acum? Zombie când dă cu pumnul cade omul jos. Unde ești? Ai fugit, e? Bă, sunt și eu prost, stați așa că n-am făcut. Mă și miram. De ce? Așa.
Da, ok. Bă, hai mă, ridică-te. Ce frică să te bași cu mine, mă. Bun, mi-am dat să-mi pun la sărit toate astea în aer. Wow, ce forță, ia. A căzut jos, dar sare, era foarte rapid. Și sare precum omul verde. Facem acum flip, ia. Bine! Mamă, dacă era în realitate, murea pe loc. Nu mă țipa. Omul verde îmi spune. Unde să mă să cad unde ăsta așa în fața ta? Când mergi cu mașina. Bă, chiar că e rău ăsta. E rău tot zombiul. Te cam sperie asta. Mamă, să-l vezi așa, să vezi un cap de ăsta moarte. Ia. Unde ăsta așa? Vine spre tine. Bă, nu vreau să mă gândesc. Că de urât o să fie. Așa, deci așa, bușesc așa dacă n-am bușit pe pana. Așa, ia, mai dai tu. Mamă, ce putere incredibilă! Se spargă mașini în calul ăsta, dar pe aia nu ajunge la ea, wow! Ce șmecher! Ce putere! Ce avere! Ce grasă! Ce grasă împușcată și va sări direct în aer, wow! Ia! Care sunteți voi? Am murit, wow! Terorizăm lumea! Așa se numește în viu! Wow! Ce putere pe zombie! Următorul videoclip o să fie cu extraterestrul. Extraterestrul cel periculos. Da, nu poate să urce mașină, nu poate să... Sau dacă nu cu astronaut. Avem și astronaut. Dacă m-am enervat, stați să luăm avionul, să intrăm într-o mașină puternică. Care tragem? Unde sunteți, mă? Băi, copile, mă. Să vedeți și rolul ăsta, nu? Bă, vine avionul, te sparg, ești nebun, unde te prinde omor. Te sparg în două, ești prost. Bă, dacă mai tragi o dată un avion, e omor. Da, o să iau. Hai să aterizăm, să vedem dacă mai știu să mai aterizez. Bă, aterizez aici, ești nebune. Bă, nu pot să-l pe ăștia. Credeam că mă fac praf.
Știam! Wow! Sânge. Dacă vreți să știți după ce săriți așa, apăsați mai întâi pe pătrat și apoi imediat pe cerc. Deci cam atât de ușor este. Mamă, cum să duc. Mamă, ce m-a durut! Bă, m-a durut și pe mine. Haideți să facem ceva. Foarte rapid. Bă, ești nebun. Bă, ești proști. Mamă. Asta să-mi iau foarte, foarte, foarte rapid. Să vedeți ce nebunie am să fac. Să vedeți acum. Să uitați. Ce șmecher era să nu moară, băi. Adică să nu moară, să nu explodeze vinul, băi, era șmecher rău, bă. Bă, dacă exista modul acesta cu să nu mai bușească avioanele, mașinile, să nu mai cadă pe motocicletă, știi, să nu mai sară prin parbriz, ar fi șmecher rău de tot. Ar fi altceva în jocul. Zombie este un pilot foarte bine. Cel mai urât când i-a făcut. Eu nu suport, nu, da. Bă, de i-a făcut și nu moare. What? Ce se întâmplă? Oare este invincibil? Hai, zi-mi că e mai șmecher cu... Bun, ce rapid a fost. Avem aici o rampă din asta foarte mică. Și aici o rampă foarte mare. Rachete, ești nebun. Hop. Gata. Plătesc eu tot. Uitați-vă aici. Mamă, perfect, aproape perfect. Știam! Și... Bine, măi! A, nu e bine. Asta am vrut eu să fac, să mă bușesc să-mi fac praf până... Dacă ne mur, dacă ne mur...
Băută buc pe ăla. Uite, nu? Mă, până unde a urcat, ești proști. Ieșiți, mă, de aici, că n-aveți voi dialog cu mine, mă, analfabeți. Mamă, asta fuge prea tare, bă, și mă sperie când se duce așa, uite. Ba, nu mai ies de aici. Nu mai ies de aici. Fraților, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul de YouTube dacă n-ați făcut-o încă. Băi! Ești nebun la cap? Nu, mă stat acolo vreo 2 secunde. Și noi de sigur o să ne vedem data viitoare. Haideți să mai sărim pentru ultima dată în viața noastră. Pa!